Căriei scumpețică. Cum ești? Bine! Nu te văd! 240. Ia mâna de acolo. Îl vezi, bă? Acum mă vezi? Acum îl văd, acum îl văd. Ce faci, băi? Tu ce faci, băi? Bă, ai întinerit, bă, nu mai ești Marta loc. Ești mai bine? Da. Vrei să fii pe aici, pe la armare? Și altceva zici, tati. Ce să zic, uite aici acasă, la Chios, aici la Rez, la domiciliu. Și noi. Crezi că mult Dumnezeu. În rest, bine, tot e bine. Azi bine. Nu am treabă cu țigări. Ceau, mamică, ceau. Ce țigări să am? E bunicul tău, tati. E tata meu. Nu fumezi tu și pe... Cum te numești, mami? Cum te cheamă? Paula. Să crești mare. Nu, ca... Apollo. Să crești mare, mami. Vezi, exact cum Rudy. Hai să-l vezi pe... La baie, la parcă ferit. Ceau, Nico. La afară, iese afară acum, stau. Ce, Marius? Ha? Ai văzut ce, Marius? Da. Istoare. Și tu cum ești? Ești bine, sănătos? Sănătos, tati. Care e mai important? Cât mai ai? Restul... Mai am încă un an. A, trece repede. 2 am făcut, mai fac un an și gata. Și după aia te cuminți sau iar încep să-i tai? Apoi, când să mor eu, mai bine ei. Aia, bineînțeles, normal, decât să plângă mama, vine plângem ăsta. Normal. Așa e. Câți ani ai? Cât îmi dai, tati? 62, 60, 62. Da, mai mult. 63. Fac. Mulți să În iulie. Bravo. Un balsamez, Foarte. să trag mereu. Da, de vârstă cu mama. Cu cine vorbește? Cu Mirela. Restricți. Și o spăl whisky, o spăl în garori, o zi ca să o ai mereu. Bă, dar ce fain, uite, lasă să vorbească. Bravo, mă. Cum să n-ai voie? Să faci de-aia la mână că pleci la muncă. Cine Că dacă nu ne lasă în vizită, măcar ăsta să ne iese. solicită și scrimete, e mai Hai, da. mă. Solicită. Bravo. Mă dă de mâncare acolo. Dar unde ești? În satul mare? Da. Până acum am fost la Oradea. Cum e? Capă timpuri sau e mai bine? Tot. Acum e mai bine. Nu-i când ai fost tu. Tot așa rău. Atunci a fost mai rău. Era rău atunci, nu vădea de mâncare. Ce-i faci? Lucru. Băga cu... Ce-i faci la telefonul ăla, nu știu. Cumpără-i în cap. Ca să mergi la lucru. Dacă vrei, nu? N-are unde să te scoată, nu scoate. De câți ani ești de atunci, Băbeca? E că nu te văd. De câți ani ești de când am fost la pușcărie? Poziția slăbă. Câți ani? 38 de ani. Nu, vezi, atunci ai născut tu, tati. Știu eu. Tu născut Bob. Atunci a fost o 38 de ani, știu eu. Mai am 2 lei, mă, Mihai. Atunci am fost la pușcărie, drept și optai. Când te-ai născut tu? Asta e viața. De-aia să știi și tu, omul își face viața cu mâna lui, nu Dumnezeu. Așa e. Ce bine era dacă erai aici lângă mine. Nu mai am.
Să fim... Ha? Futut Ce zici, Bobica? Să fi fost împreună, familia, nu? Nu. Nu știu dacă mai am bani. Ai auzit că a murit Olteanu. Nu mai am bani. Da, m-a sunat de. A murit, sărac. Eu n-am o treabă cu el. Cu ce Păi, stai? Nu mai am ce să fac. asta e, mai bine că s-a dus, că era bolnav, săracul. Na. Cât de bătrân a fost așa bătrân. Tu fumezi? Ha? Fumezi? Da. Și tu? Bro, nu. Ha? Fumezi? Nu. Nu fumezi, Bobi. El fuma numai penale. Da, din ziare fumam eu, când fumam. Cum ai luminița? Auzi ce zice la tine, frate? Pe la... Ai gura luminița, bă. Bagabondru de ăsta, ha? Păi, ăla e copia ta, uite la acolo. Ca tine. E și eu la Zilele, m-au mâncat zilele. Cine? Copilul tău ăla. Adică, M-au mâncat zilele. ai 40 de ani, degeaba ei. De ce, Bobica? Vai, când pun mâna pe el, îl tai, îl tund chel în cap. Numai mă prostește, numai mă fură, mă minte. Îl dau la poliție. Nu copie, dracu. Trimit acolo lângă tine. Nu, nu. Nu-l primesc aici, fiu. La noi e cu nimeni aici. Nu mai iau loc, Ha? nu mai iau loc. Nu, nu, nu. Stai la casa. Ceartă Mirela, că de ce vorbesc așa cu rude, auzi? Cine? Ce primești tu? Mirela. De ce primești tu toți? Părerea mea mă ceartă că de ce... De ce primești tu toți bețivi acasă? Da, Doamne. De ce ți iartă? De ce primești tu bețivi acolo? Ha, Doamne. Rudi, de ce? Pentru tine, nu pentru Rudi. Rudi poți să faci și lui tu. Și cum ești? Ai mâncat? Ce văd de mâncare? Vă dă bine acolo? Sau Dă acum mâncare bună. aici? Mă măligă cu cartofi. Mă măligă cu cartofi. Vagabondul, da? Sau amândoi. Da, dar încă ce vagabond. Nu spune tu mie. De ce primești tu pe amândoi pe amândoi? Bobi, Da. ai văzut că mă lăsat să te adaug și pe tine, că normal trebuia tu să suni separat. Da. Ce zici, mă, acolo? Da. Trebuia să faci programare, să vorbești tu numai, nu și eu. Nu mai auzi acum? Ei, trebuia să fac programare? Da, bă, Nu mai auzi? Ce nu am făcut programare? eu Alo. Dar n-am putut să intru aici. Auzi, acum, eu te aud. Eu te aud, am zis. Dar nu știu de adresa, așa-i, tate. Te Cum aud. ăsta? ce ai spus? Ba da, eu te aud. Nu știu de adresa, așa-i? Nu, Bobi. Ce faci? Eu te aud. Rudi! Da. Da. Când ai 60 de ani, uite așa arăți. Te aud bine. Ce te văd că te aud de câte ori ai vorbit? Și de câte ori ai avut telefon? Cum se aude? Nu știu eu acasă, mai am picior de ăștia pe acolo. Auzi că arăt ca Magda, auzi. Cine a zis? Acum de ce plângi? Cine a zis, Bobi? Ce? Bă, dar Ce-i cu ea? ce verișori am acolo, ce am eu? Tu nu-mi dai și mie să vorbesc cu verișorii mei. Acum că... Vedeți, dacă vreau să Ăsta ungurește. Păi eu nu știu ungurește. Nu atunci... Dar ce venește, știi? Romanezi ja n-au romanezi să dau dumă. Că vezi că ce joace.
Și? Dar nu este engleza. Am murit nici já não. Dacă nu vorbim spaniolă, ce vine acolo? Ei vorbesc ungurește, noi spaniolă și ne înțelegem cumva. Bine faci. Mai vorbește și ungurește cu ei. Unde se fac? La ea acasă? Acasă. Alo. Și ce faci? Bine? Când ești Da, cumva. Spun eu. Și mare lucru. Sau pe noi stata. Știi că eu aici profesor. Ha? Când vreau mă afară, mă duc unde să nu mai văd niciodată. Și noi, care la margine. Că te Ce auzi zici? și să faci geamurile. Iau ciocanul și le sparg pe toate, să ciocănele de acasă. Am cămaș, are bluză, fain. Simona? Bine îmbrăcat, Și nu bravo. lasă mie casei? Dar și tu ești îmbrăcat, nu? Am luat carnetul de camion și eu. Nu numai copilul tău. Dar tu nu ești copilul Am meu. scris eu afară și îi spun. Ha? Simona, Ha, bă, fii atentă. nu ești copilul meu. Tot timpul. Uite, nu? Nu strigi nimic, nu-ți fac nimic. Poate că și de acolo. Dar tu nu ești copilul meu. Exact. Țin minte că așa spunea. Ce o trecut ani, Dar bă. lui Mihai nu s-a dus. O plecat acolo să ia băgă. Nevasta lui Mihai. Nevasta de... De ce? Bine, el la 63 de ani arată bine. Ca și eu. Vecher. M-am umblat la furat. A, bă, a ce faci acolo? Îi bați pe ăștia? Smart 2, Smart 2. Ești mardul că ești tânăr. A putut, nu? Dar Rudi te bătea că erai mic. Scuze. Ha! Bobby! Bobby! Cine? Da, Te bătea Rudi că erai mai mic. aia întreabă de câte ori l-am bătut. Cine bă? Aia întreabă de câte ori l-am bătut. Dar dădea căpace, ha? Mă dădea prima, dar după aia fugea. Câte un picior în cur când nu te găsea atunci. Ha. Mergea la film și mă lăsa acasă, mă mința. Atunci când venea acasă, te vezi ce bătaie de deam. Ăla e prietenul meu. De ce? Atunci erați mici, dar acum nu mai face trebuie din așa. Acum nu să da. Ce zici? Mire, nu mă cert așa. Da. Piciulei. Îl cer că nu mă ascultă, face numai nebunii. Nebunile lui mă costă bani pe mine. Cum dă potul ăla de acolo? Greșelile lui trebuie să le plătesc. Păi un frate are, nu? Păi da, dar odată, de două ori, dar până când? Și el te ajută când ești. Păi da, bă, și el, păi da, și tu ții cu el, și tanti Magda ține cu el. Și că las că un frate ai, și ea spune tot așa. Nu. Dar cu tine nu ține nimeni. Cu mine nu ține nimeni. Muierea mea ține. Mi-au... Bă, dar m-ați năcăjit, mă, omule, mă, m-ați prins așa. Uite, mă. Da, că bine la ce spui? Stai, mă, cu mine! Și bere. M-ați prins cu berea în mână, mă. Și a băgat capul în sticla de bere. Și a Ce zici, Rudi? băgat capul în sticla de bere. Da, să mă taie bere.
Rudi, vino și de pe capul meu, că nu mai pot cu el. Ia mă rude acolo în Reșița, vreau să stau acolo la tine în scară. Cu Rominuța? Nu, mă, cu vecina lui, cum o cheamă? Vezi că e acolo la fel? Adriana sau Mariana, cum o cheamă? Vezi că e acolo ăla? Auto, că o cunosc. Hă? Atent, Vezi că e acolo ăla? Ce caută ăla acolo? Ce zici, Bobby? Satul mare. Da. Și eu când îți spun ție ceva, tu de ce nu faci ca mine? Ma poze face, Rudi. Dar ce trebuie? De ce o aduci la tine tot? Nu, de ce o aduci la tine tot? Bă, dacă vorbim așa de mafie, Dar doar nu treabă, măi, femeie. apreciază. Știi, pe tine. Nu, bă, că Iar s-a plus, ce treabă are? Du-te fatul de aici, vezi de drumul tău. Doar știi ce ai mai pățit cu el. Știi că mai vorbit încă o dată cu tine. Am mai vorbit de, cred că înainte de Crăciun, într-un an, nu mai țin minte în ce an. Atunci au mers Rudi în Anglia. Atunci am mers în Anglia. Ți-am spus să vii și n-ai venit la mine în Spania. Dacă vine la mine în Spania, era mai bine. Te-ai dus să-l tai pe ăla. Nu mai faci așa, că sunt supărat, mi-e închis inima. Acum, când dă Dumnezeu să ieși, stai cu minte lângă familia ta și vezi de treaba ta. Nu mai fă nimic, că ajunge, Dar gata. cum să nu? Gata. Am închis ușa. Nu că sunt aici. Am închis ușa. Nu trebuie să faci nimic. Și acum n-a fost de vină. Am intrat în baș, nu l-a cunoscut pe nimeni, nici pe unul dintre Nu ei. știi de capul tău pe urmă. Ce cauți aici? Te tai. Dar ce mă tai, mă? De unde mă Mai bine cunoști? să Mă cunoști de undeva. cu el și asta e. Și da cu cuțitul. Pe altfel, Trebuie să mamă, intri, nu văd să să nu mai fie intri așa. locuri așa în baruri singur. De aia, ce zice, că ai bani, Nu vorbesc ca el, eu vorbesc chiar corect. No, trece și asta, băbică. Păi da, da, odată ce tu o chem pe aia, nu, tu vrei să fii acolo, să fie lângă tine. Aia e treaba. Aia vrei să faci. Ce zici, tati? e ani ți-o dat. Ba da. 6. 6 ani nu trecut de atunci. Dar acolo trebuie să fac 3 ani. Păi dar tu, Înțelegi, Bobby? Bobby, păi dar tu nu vezi că tu faci treburile așa? Păi băi, tu faci treaba asta. Tu vrei să fie așa. Tu vrei, tu nu vezi că tu vrei? Cum nu? Pe ce Da, înseamnă bă. circul ăsta? O primești pe aia beata acolo, vine să o bată în casă la pivi, dacă era mea acasă, îi băteam pe amândoi. alo. Nu. Da. Și de ce îți place circul ăsta ție? Dar ai fugit? Nu. M-a sunat de la lucru. Circul ăsta ție. Eh. Să o aduci pe aia beata acolo, să vină ăla să... Da, dar nu. Dar unde lucrezi, Și să Bobby? omoare la tine în casă? Ce lucrezi? Așa de îți place ție, să ia poliția cu capul nostru acolo. E zidar? Da. Că nu gândești ce faci. Nu, dar nu-l văd pe el. Tu știi cât e de spurcate la gură când e beat, e mai spurcată ca tine. După pătratul ăla. Ce? Ce-ai, Rudi? Mi apare numai PS, atâta. Poate să fie cum o fi, dar tu știi cât e de rea când e beată. Babar nu ai, mă, femeie. Și atunci? Atunci? De ce te bagi? Acum am Nu auzit? văd nimic, nu mi-apare nimic pe ecran. Dacă, Doamne ferește, faci un vânt, vine cu capul, moare la voi în casa acolo, ce faci? De ce ai primit-o? De ce ai primit-o?
Cum să fii milos așa? Vezi că legea nu e pe milos aici. Legea e altfel. Legea nu te plânge pe tine. Își prinde de cazul lor. La ce se întâmplă? Nu văd, bă, numai pe tine, Rudi, te văd. Nu mai primit toată boschetele mea femeie, că așa m-a făcut pe toți, praf. Trag înapoi. Hai, Da. Ducă-se la el înapoi acolo. Alo. Bobby, ești. Dă-i minte, te rog, Mihai. hai că e. Am ce trece, zic, bă, poate își revine, dar tu mai rău te duci în cap. Nu se aude nimic. Nu se aude nimic, tati. Nici un pic de minte nici la vârsta asta. Cu 15 ani. Acum da. Și ne vezi? Am spus că da, merg la lucru. Ce? Pe aia spuneam, te-am întrebat dacă tu gătit Hane ceva. Nu mai văd la copii. Copiii cum ți-ai... Acum ne vezi? Copiii, Da. copiii cum i-ai educat. Vezi, cu mine de ce Nu n-ai? aud nimic. Bă, Eu, dar ce vorbește moldoveanul ăla, mă? Da, Băi, dar- sunt mari nepoții tăi, ai nepoți mari. Să trăiască. Bravo. La mulți ani. da, dar cine a făcut treaba asta? Ia zi și mie, mi-a adus copiii în stagiul ăsta. Când îți ziceam eu ție niște treburi, ce ziceai? Ieși, nebunul, fă-ți bagajul, ai bagajul afară. Ia zi acum cum este. Are Mirela. Cum este? Are. N-aud nimic. Auzi acum. Pe Bobby nu-l aud. Cum vorbește Bobby? Mă auzi? 2-10-2? 2-10-2? Aud. Nu mă lai pe mine, nu lai pe alții în considerare. Mai vedești nimic. Restul se întorc asta. Dar ce faci, dormi? Nu! Să mă întreabă toți copiii mei. De la toți am câmpul. Întoarce camera spre tine, așa, că văd colțul la ușă. Nu, așa de bine. Ha? Dragi, nu mergi să burtească ăla. Cine? Ah, Unde că toți. Și le zic, dacă vezi și voi cu mine, copiii, tata, Acum vezi? cei mai șmecheri de oraș. Ha? Ce m-am îngrășat. Ies afară. Ești mai gaz ca Rudi. Ăla e pitic, mă! Are 1,5 m. Ca tanti Magda. bă, tanti Magda, câte chile ai? 90. Și am 74. Na. Ia să vezi tu dacă mai e fain motiv de până să apară aici. Mai multă energie la lucru și zâmbitoare și nu știu ce, fix ce zici. N-am decât 100. Cât ai tu, Bobico? Câte kilograme ai? 90. 90. El are 80. Eu am 1,72 m. Și el cât are? Și trebuie să 1,50 m. Dacă vei mai mănânci. Nu vezi că înapoi așa, mai cât mai am, o lună. O să fac 120. 63, cât ai? Rudi, mai de camera, pe ce măi, e să mare ca Rudi eu. Cât ai? Am legătura cu Ion. Cât ai? La muncă, nu, la muncă, să ce fac. Te auzi pe Cristina, vezi? La valoare nu lucrez la CAIS, la cum îl cheamă pe ăștia pe acolo. Nu aud. Să lucrez la internet. Cristina a fost. Auzi, Bobby? Da. Iar Costel abia așteaptă să vină. 35. Deci, 65. Da. și nu i-ai zis?
Ești mai gras ca Rudi, așa e? E mai gras. Am greșat. Nu lucru, nu mă mănânc. Dorm, mănânc. Ce era mână cu aia? Mai zis că ai nu lucrezi. De 2 luni acum nu lucrez. De mâine dimineață încep la lucru. Mă duc la lucru. De mâine încep lucru. Dar mă lasă la lucru de acum. Nu ne lăsa, înainte nu lăsa. Acum ne lasă. Vezi să trimite la mie. Da. Vezi spuneți un lucru. Iar de când nu știu, nu m-am cere. I-am trimis o grămadă de calculatoare, o grămadă de lucruri i-am trimis, electronice. Toată viața ta numai așa. Trebuie că nu m-am frate. A scăpat și plângea. Doi. Mi-a dat acum. Cine e șeful Bobico? El sau tu? Nu pot să fac toți bani. Auzi? Ah. Trebuie să spunem normal. El e șef. Ca să-l dedicăm. Îmi pui bani de drum sau nu pui? Normal, trebuie să mă ridicați. Da, e din cap. Și m-a dat. Când a plecat și n-am mai dat. În fiecare zi te lasă să vorbești. Nu. Când îmi pui la începutul decembrie? După 15? Aici trebuie să faci programare. Când mi luai copiii mei la muncă, să vezi Că n-am fost niciodată aici. Toți 3 morți. Și cum ai știut, Rudi, să iei așa contactul cu el? Nu zic roză. Și am sunat la pușcărie și i-am dat adresa de Skype, pac, și m-a sunat ei de la Skype și te-am băgat și pe tine. Ce fain, mă. Bagado. Ce primești acum? Dar el poate teme să ne sune sau tu. Ce? A vorbit Roza cu el, mă. De ce-i Bobby. sparge? De ce-i sparge, mă? A vorbit Roza cu el și el a făcut programarea. I-a dat adresa, tot. Să mă barberesc. Lasă-ți barbă. Nu? Îmi crește un pic pe aici, un pic pe aici și gata. Uite pe frate, de ce barbă are? N-am învățat, tot așa. M-am greșat un pic. Am făcut un pic de burtă. Dar tot așa. Gata. Hai, o. Bine. Gata? Hai că s-a terminat. S-a terminat. Gata, până o trecut o oră. Da,